Rugăciunea Sfântului Vasile cel Mare. Știu, Doamne, că cu nevrenicie mă împărtășesc cu prea curatul trupul Tău și cu scump sângele Tău și sunt vinovat și o sândă îmi mănânc și îmi beau, nesocotind trupul și sângele Tău al Hristosului și Dumnezeului meu, ci într-un durările Tale nădăjduiesc, mă apropii de Tine, Cel ce ai zis, Cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne întru mine și eu întru el. Îndură-te deci spre mine, Doamne, și nu mă da spre batjocoră pe mine păcătosul, ci fă cu mine după mila Ta și să-mi fie mie sfintele acestea spre vindecare și curățire și luminare și pază și mântuire și spre sfințirea sufletului și a trupului, spre depărtarea toată nălucirea și fapta vicleană și lucrarea diavolească ce se lucrează cu din adinsul întru mădularele mele, spre îndrăznire către Tine și spre iubirea Ta, spre îndreptarea vieții și spre întărire, spre adăugarea virtuții și a desăvârșirii, spre împlinirea poruncilor, spre împărtășirea cu Sfântul Duh, spre merindarea vieții veșnice și spre răspuns bine primit la înfricoșata judecată a Ta, iar nu spre judecată sau spre osândă. Amin. În tot pământul s-a răspândit vestirea Ta, că acela a primit cuvântul Tău, prin care, cu dumnezeiască cuvință ai învățat, firea celor în ființă ai lămurit și ai pus rânduială în obiceiurile oamenilor, Părinte cuvioase, preoție împărătească, roagă pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Veniți, popoare, să cântăm cântarea lui Hristos Dumnezeu, Celui ce a despărțit marea și a povățuit pe poporul pe care l-a scos din robia egiptenilor, că s-a prea slăvit. Sfinte Vasile, glăsuitorule de Dumnezeu, vino în ajutorul celor ce vor să înceapă a cânta laudele Tale. Ci Tu, Părinte, îngăduitor fiind, ca un părinte, ne dai har din belșug. Slavă Sfântului ce-a dus vestire de dumnezeiască legiuire, lumii spre creștină rânduire, sufletul să aibă mântuire. De aceea te rog ca pe un părinte, Sfinte Ierarh Vasile cel Mare, să ne faci cugetele smerite pentru creștinească îndreptare, preoțească binecuvântare. Ai pus în lumina Sfintei Treimi și rugă în moliftele Tale să strobești sufletul de patim. Roagă-te lui Dumnezeu pentru noi să ne mântuiască sufletele, curați să fim în lumea de apoi și mântuiți de păcatele grele. Milostivire și înțelepciune, dăruiește sufletelor noastre pentru îndreptare, fapte bune și înfrânarea celor stricăcioase. Amin.